să economisească bani nu pentru zile negre, ci pentru o viață mai bună. Știi, lucrez de peste 20 de ani în bancă și îmi place să mă mai uit din când în când în portofoliile noastre și să văd cum mai stau românii la capitolul economisire. Și, surprinzător, 65% dintre români nu au măcar un cont de economisire. Iar din cei 35% care au un cont de economii, cred că mai mult de jumătate au câțiva bani, câțiva lei lăsați acolo în conturi, despre care nici măcar nu știu sau oricum nu-i ajută la nimic. Sau poate sunt puși chiar cu gândul, lasă să fie de o rezervă sau să fie de bani pentru zile negre sau în caz de apare ceva. Și bineînțeles că atunci când sunt puși cu ideea asta și cu gândul acesta, va apărea întotdeauna ceva ca să fie cheltuiți. Dar ce este cel mai trist este că oamenii nu știu să economisească. Și asta este, cred că, baza educației financiare. Noi, toată lumea în România vorbește despre bani ca și cum ar fi experți, dar foarte mulți nici măcar n-au studiat cât de cât ce înseamnă bani. Cum îi faci, cât îi faci, ce faci cu ei. Și haideți să luăm partea asta de economisire. Cel mai simplu este să înveți ce să faci cu banii, când să economisești, cât să economisești, de ce să economisești. Dar nu este niciun interes pentru asta. Am încercat foarte mult la bancă, acolo unde lucrez, să aduc acest nivel de conștientizare al oamenilor și să învățăm să economisească, dar oamenii sunt foarte, foarte reticenți. Și cred că de asta și-a apărut comunitatea financiară multidimensională, pentru că am zis că e nevoie să încep să vorbesc despre lucrul acesta într-un fel în care să fie mai ușor de înțeles și oamenii să poată încet să înțeleagă acest lucru elementar. Să economisească bani nu pentru zile negre, ci pentru o viață mai bună. Pentru că mai departe cu acești bani din economii vor crea fonduri de investiții sau vor crea un trai mai bun sau vor trăi un pic mai bine.